Practic medicina de urgență și vreau să vă vorbesc puțin din punct de vedere medical despre substanțele psihoactive și efectele lor reale asupra organismului. Din punct de vedere medical, substanțele psihoactive, drogurile, sunt substanțe care acționează direct asupra creierului și sistemului nervos central. Ele modifică percepția, comportamentul și funcțiile vitale ale organismului. Indiferent cum sunt numite sau promovate, pot produce dependență și pot pune viața în pericol. În urgență vedem efectele reale ale consumului. Pacienți tineri, fără boli cunoscute, care ajung cu agitație extremă sau inconștienți cu respirație foarte lentă, puls instabil, tensiune scăzută sau crescută, convulsii și halucinații. În cazuri grave vorbim despre stop respirator sau stop cardiorespirator. Ele nu afectează doar creierul, ele pot ataca inima, plămânii, ficatul, rinichii. Pot provoca infarct miocardii sau accident vascular și chiar și la persoanele foarte tinere. În timp apar tulburări psihice severe, depresie, anxietate și risc de suicid. Din punct de vedere medical, nu există consum sigur. Doza, combinațiile de substanțe sau reacția organismului pot transforma rapid un consum într-o urgență vitală. Ca personal din medicină de urgență, facem tot ce ține de noi pentru a menține pacientul în viață, dar uneori nu mai există soluții. Mesajul meu este unul de prevenție. Informați-vă corect, cereți ajutor la timp și nu ignorați riscurile. Substanțele psihoactive nu sunt o soluție, ci o problemă medicală gravă.